Astăzi vorbim despre o rasă foarte nouă, dacă ne gândim la istoria câinelui de mii de ani. Recunoscut de către Federația Chinologică Internațională de vreo 20 de ani, lupul cehoslovac este un mix între lupul carpatin și ciobănescul german. E cât a mai rămas ciobănesc din el și dacă putem pune lupul paznic la oi, vom discuta în cele ce urmează cu Daniel Manea, instructor canin. Bravo și bine ai venit! Vă mulțumesc frumos pentru invitație. Bine ai revenit! Mulțumesc frumos pentru a doua invitație. Mulțumesc mult. Bine v-am regăsit din nou. Lăsăm loc și de a treia, dacă e... Poftim? Cine-i domnul? Lăsăm loc și de a treia invitație. Ok. Cine-i domnul ăsta așa cu mințel? Domnul se cheamă Taz, are 3 ani și este un tipic lup cehoslovac. Este din Canița von Lupus Domi, aparține familiei, să zic așa, și este un mascul de 3 ani, foarte, foarte calm, foarte liniștit, are o energie calmă, a fost bine socializat și pe el l-am adus acum să mă însoțească în emisiune. E foarte cumițel. Este foarte E zgomotos? Nu, lupii cehi în general nu prea sunt zgomotoși, adică pot deveni zgomotoși în momentul în care, să zic așa, nu li se satisfac anumite dorințe sau necesități, mai bine spus. Necesități, da. Și cum fac? Deci, ăștia lupii pot deveni, să spun așa, agasanți dacă nu primesc acea socializare, dacă nu te preocupi de ei intensiv. Nu suportă singurătatea, de exemplu. Nu suportă singurătatea. Deci nu mai e chestia cu lupul singurat. Ne, sub nicio formă. Asta e mereu un mitos, dar lupii niciodată nu sunt singuri. Deci, Chuck Norris e lupul singurat. Exact. Restul sunt... Deci, exact așa. Și este și atunci se manifestă, încearcă să sară pe gardul, să... Sare pe garduri? Reușește, e un evadator, nu el, dar rasa în sine sunt niște evadatori incredibili. Poate să sară și garduri de 4 metri. Povestește-ne puțin despre istoricul rasei, ca să știu de ce îi spune lup cehoslovac. Eu am spus că a fost combinat. Povestește-ne tu. Deci, rasa asta a fost, sau începuturile, să spun, perecherilor între lupul carpatin și ciobănescul german, s-au început cam prin anii 52-55. Și acolo a fost un biolog care a preluat până la urmă, să spun așa, acest job, această crearea rasei, să zic așa, cu toate că nu știa nici dânsul la momentul respectiv, se pare, îl cheamă Karl Haeckel, îl chema pe biologul respectiv și până la urmă din prima lupoaică care a fost acolo, să spun și Brita se numea, nu accepta în schimb mai mulți masculi care erau experimentați în domeniu, să spun așa, și încercau să o împerecheze cu acei masculi, îi mușca, nu îi lăsa și așa mai departe, până într-o seară când un alt mascul de ciobănesc german, mai feroce și mai impunător, a intrat cumva la acea lupoaică în maneș acolo, da? Și așa s-a întâmplat. A convins-o cumva. Exact. A convins-o și au fost câini care au fost doriți de către grănicerii cehoslovaci, pentru că păzeau granițe care erau la altitudini foarte mari, foarte rece, teren complicat, pietros și așa mai departe. Și se căuta să se creeze o rasă foarte rezistentă și cu foarte multă putere, stamina și rezistență, vigoare și toate calitățile astea care le au. Dar să fie și stamină, vigoare, cum ai zis, să rezistă la marșuri de kilometri, de 20 de kilometri. Ăștia sunt câini care pot rezista la marșuri de 100 de kilometri fără probleme.
Și să fie și puternici, dar și docili, pentru că totuși e vorba de lup. Da. Adică, clar, la început, primele exemplare, vă dați seama, au fost mult mai greu de dresat și acum este o rasă care nu este foarte ușor de dresat. Adică trebuie timp, trebuie pasiune, trebuie... E dificil de dresat? Ia. De ce? Din cauza caracterului? Din cauza procentelor de lup care le mai are încă în el. Adică majoritatea au ceva între 28 și 33% încă lup. Și lupul fiind o ființă de sine stătătoare, care nu este, cum să vă spun, condiționată de noi ca oameni, cum ne-am creat noi rasele domestice, au capul lor, să zic așa, și nu se lasă foarte ușor Dar de ce ai dresa un câine și de ce nu doar l-ai educa? Că nu să-ți aducă aport. Deci sau... asta, bineînțeles, e ultimul câine care ar face asta. Deci ăștia nu au... Sociabil și cu alte animale, să nu-i hărască canișii, vecine sau eu. Exact. A făcut numai norișori. Asta a fost ideea, deci pe atunci, când s-a creat rasa, practic în 58 au ieșit primele exemplare care se puteau gestiona. Dar, să spun așa, aveau toate calitățile care le doreau grănicerii, dar aveau și unele calități care nu le doreau. Cum este, de exemplu, sfioșenia lor sau scepticismul, să-l spun așa. Scepticismul, da. Și asta era o calitate care... erau anumite particularități ale rasei care nu s-au potrivit până la urmă cu programul lor. Și de aia rasa la un moment dat a fost scoasă din program pentru că cerea prea multă îngrijire, trebuiau socializați de foarte mici, ținuți cu oamenii respectivi și așa mai departe. A fost considerat un eșec atunci? Cumva da, pentru scopurile lor. Sau pericol, deci nu un pericol, un eșec mai degrabă, că aveau acea sfioșenie în ei de care grănicerii nu aveau nevoie și cereau foarte mult timp în pregătire și în socializare și așa mai departe. Și de asta... Mai am o întrebare, că tu ai spus cu prima cățea lui Poaică și cu Ciobănescu moldovean, ar să zic, german. Că ai spus, era că Ciobănescu german și că ăsta carpatic și la mine a fost... Mie orița la e Bucurai. Încrucișarea cu lup a fost doar prima oară sau după aia s-au încrucișat între ei sau mai primenit cu lup iar s-au făcut mai multe serii și așa mai departe. Deci vă dați seama, a fost un program întreg conceput de acest biolog, Karel Hackl, și e bine că această rasă este o rasă maestoasă, frumoasă, au 1 milion de calități, dar trebuie să fie și în mâini pricepute, pasionate și care își doresc să interacționeze cu această ființă care e minunată și are toate expresiile care le are un lup. Vezi că ești foarte mândru de el. Cum să vă spun, ăsta este practic un abecedar canin. Adică serios? vă arată orice expresie a feței care vă arată un lup și corporal, adică este un câine care este extrem de bine de citit. Adică se vede exact ce simte, când, cum, în ce stare e și asta e nemaipomenit. Dacă vă gândiți la multe rase care au fost create și sunt doar așa un bulgăre de zăpadă, să zic așa, acolo nu prea se mai observă multe chestii. În schimb, ăsta e o carte deschisă. Mai spune-ne puțin despre comportamentul lui, despre calități, de comportament. Deci, zic eu, ca tine. Să zic așa. Aminte că tu ai stat 30 și cât de ani în Germania? 32 de ani. 32 de ani în Germania. Cât gene de lup are el? Cam așa. Și de-aia zici, eu m-am luat după tine, vezi? Așa, deci din comportament. Sunt niște câini foarte, foarte sociali. Asta și din pricina procentelor de lup, deci comunicarea, socializarea lor, ăștia au nevoie neapărat de așa ceva și în momentul, de exemplu, când un lup din ăsta este singur, nu aș recomanda acest lucru, ar trebui să aibă un partener tot din rasa lor. Tot din rasa lui. Tot din rasa lor, pe cât posibil, cu care să se înțeleagă, bineînțeles. Și atunci, să spun, sunt mult mai degajați. Ei vor ierarhie neapărat? Că lupii trăiesc în haită. Deci asta se întâmplă automatic în haite. Dar depinde cum este liderul. Dacă este un lider clar conturat, care își face jobul cum trebuie, emanând de echilibru, hotărâre, fermitate,
atunci ăștia nu aspiră, deci ei aspiră genetic să urce mereu un pic ierarhic. Alfa, Exact, dar mulți pleacă de la locotene, de la, știu eu, de la ultimul grad, de la sergent Omega, și ajung la major cel mult. Dar el, ai spus că trebuie să aibă un partener de aceeași rasă. Ar fi de dorit. Femeile sau mascul? Depinde. Se poate înțelege și cu mascul? Cum să nu, clar. Poate să fie... Deci este vorba de dorința lor avidă, de socializare. Foarte mult cu corpul. Exact, asta se numește așezare de contact, se îngrijesc reciproc, adică sunt niște câini deosebiți, dar trebuie să ajungă în mâini deosebite, să spun Deci așa. nu poate fi un începător sau, mă rog, nu oricine poate să aibă așa ceva? Deci pot avea toți oamenii așa ceva, dar trebuie să se intereseze. Ca primul și ca primul câine merge, dar trebuie lucrat cu acel câine, trebuie petrecut timp. Exact, în primul rând foarte mult timp. Deci astea sunt niște animale extrem de sociale și asta îi face mereu să fie alături de noi, vor să comunice, vor să place compania oamenilor? Absolut, absolut. Adică în momentul, uitați-l pe ăsta mic, s-a relaxat aici total, probabil mai trage și un pui de somn. A stat și la mine, ai fost plecat puțin și l-am ținut pe aici. Nu, l-am îngăiat. E un câine foarte docil, dar e un câine... Trebuie să-l respecti, să-l înțelegi puțin și să-i respecti anumite... Exact. Dar pentru mine asta este o chestie de la sine înțeleasă și așa văzând lucrurile, deci e un câine nemaipomenit. Adică, vedeți, liniștea asta care o emană. Ăștia sunt niște câini în sinea lor, cum să vă spun, nu-i auzi aproape. Asta e și ideea. Nu-l auzi, nu-l simți, dar vezi dintr-o dată e 50 de metri mai aproape sau mai departe sau mai aproape. Adică imediat asta vreau să te întreb. Imediat. Exact. El intră în modul de vânătoare? Câteodată, da. Depinde. Tocmai de asta depinde în ce mediu trăiesc. Asta este important, bineînțeles. Și depinde cum sunt socializați. Adică dacă ei de mici, de la câteva săptămâni și încep să-i obișnuiesc cu pisici, cu alte animale și așa mai departe, atunci acest instinct de vânătoare este din ce în ce mai scăzut. Este acoperit, așa se numește în chinologie, e acoperit ca un capac care se pune peste. Dar instinctul în ei există, bineînțeles. Dar dacă sunt socializați de asemenea natură, încât să se poată împăca cu toate animalele... Deci să le tolereze sau să le accepte? Absolut. Clar. Și asta se întâmplă. Deci am avut clienți și eu care le-am dresat lupii cehi și au pisici și alte animale. Nu le-au mâncat, merg toți trei, stau toți trei claie peste grămadă când merg dânsii în excursii. Super tare. Așa. Deci e un câine foarte versatil. Și ai început să spui că a folosit la frontieră de către cehi. Și acum care e utilitatea lui, practic? Acum este un câine de companie. Deci atât. Deci nu știu dacă se mai folosește această rasă în, să spun, în forme din astea active de câine de pază sau de câine de căutare, de salvare. Nu știu dacă se mai folosește această rasă. Există alte rase care au mai multe particularități ca să facă acel ceva. Rasa asta, în schimb, este o rasă pentru, să spun așa, este un Ferrari printre câini, dar este un câine deosebit, adică procentul ăsta de lup îi dă o anumită particularitate pe care alți câini nu o au. Faptul că pot să și urle ca lupii, dar pot să și latre. Ambele le fac în schimb într-un mod foarte limitat. Și dacă sunt bine socializați, sunt niște parteneri de încredere și loiali până la sfârșitul vieții. Sunt loiali, deci. Absolut. Și te țin la tine, adică te iubesc necondiționat până la urmă, dacă ești un suflet... Clar. Și asta se simte foarte clar, îți dau clar de înțeles și asta este chestia frumoasă la ei. Se vede mereu pe ei ce simt. Câinii nu mint, înțelegeți? Și ăsta, să zic, rasa asta,
În afara faptului că câinii nu mint, ăsta și arată tot spectrul ăsta emoțional prin particularități. Body language. Exact. Body language, privire, fața, cum se schimbă urechile, orice se vede extrem de bine la acest cățel și poți să-ți dai seama foarte, foarte bine în ce stare se află. Adică super. E o carte deschisă. Da. Super. Mai. Are el niște, vezi, ia, Tăzuca, uite și pe ea, măi, e foarte circumspect, da? Da, e o particularitate a rasei care este chiar și dorită la concursurile chinologice. Această sfioșenie. Da, chiar? Da, este hai jos. un lucru care e dorit. Yeah, fine, Taz, bravo. Vreți să-i dați ceva? Nu. Ok. Nu, lasă, dă-i numai tu. Ok. Dar uite că stă la mângâiat. Yeah, fine mouse. E în germană vorbești cu el? El știe... Deci nu e... Asta e... Am fost eu, deci... Da, așa arată, deci... Ia loc. Bravo, Taz, uite ce frumos ai fost. Hai. Și codoiul tot, zici că are un dihor la... Tot tu fost, așa e. Culoarea e clasică, e clar. Fine. Da, e frumos și el foc. Cam cât să fac de mari? Deci ăsta este un mascul ajuns la maturitate. Ăștia au un ciclu mai încet de dezvoltare. Deci masculii trebuie să aibă cel puțin 66 de centimetri. La 66 de centimetri și ajung trebuie să aibă de la 26 de kilograme în sus, femelele de la 20 în sus. Și ăsta e un mascul care acum, într-adevăr, este matur. A trecut de 3 ani și fine, bravo. El stă cu coada puțin căzut așa pentru că e suspicios, cum ai spus. Nu este mediu, să spun așa, circumspect, așa, nu știe ce se întâmplă, sunt mai mulți oameni. Și nu e pe hunting mode, adică e pe stat. Da, adică se uită, încearcă să-și dea seama ce se întâmplă aici, dar totuși reușește să se calmeze. Ai zis că poate să aibă oricine. Eu te-am întrebat dacă poate un începător să aibă un câine și ai spus că cu condiția să petreacă mult timp cu el. Condiția să petreacă nu numai mult timp cu el, ci să își ia și ajutorul unui instructor competent care îl însoțește pe acest drum. Da. Deci aș recomanda asta neapărat. Dacă e o familie cu copil mic? Nu aș recomanda. Deci nu recomand tuturor. Cui ai recomanda? Oamenilor care petrec, sunt activi. Și eu petrec, să știi. Care petrec, să spun, mult timp în natură, sunt activi, care își doresc să... Știu eu, să facă drumeții pe munți. Nu poți sta în garsonieră cu el. Merge, dar nu e indicat. Nu e indicat. Nu-i place să meargă. E un câine mare. Dacă nu îi se satisfac, să spun, necesitățile, atunci, ca de fapt oricare alt câine, încep tot felul de deranjuri psihice, emoționale și așa mai departe, care nu e de Te referi la plimbare? Cam câte ore? Da, deci plimbarea ar trebui să aibă loc zilnic la toți câinii, dar mai ales la o rasă de genul ăsta, deci cel puțin 1 oră și jumătate pe zi. Și ar fi indicat pe undeva pe dealuri, pe pădure? Ar fi indicat măcar să aibă parte de niște parcuri de natură, de mediul lui, că nu vrem să-l băgăm într-o formă de viață care ne convine doar nouă, dar el nu are nimic din asta. Da? Deci, măcar să, dacă el se complace. Dacă îl ținem în oraș, măcar să-i oferim ce ne oferă orașul, să zic așa. Adică parcuri, o pădurice mică prin apropiere. Ai zis parcuri, îl plimbi cu botniță? Deci ar trebui plimbat cu botniță prin parcuri, mai ales că sunt și mulți copii care aleargă, știu eu ce. Ăsta este un câine care evită aglomerații sau... Deci mai bine stă la curte undeva, în afara Bucureștiului. Și totuși acolo ar trebui scos la plimbare. Și acolo trebuie scos. Absolut. Asta e o regulă la toți câinii, pentru că numai așa se clădește o legătură cu acel câine. În momentul în care țineți un câine doar în curte, ăla devine la un moment dat, cum să vă spun, percepe viața exterioară doar prin
vizorul lui de teritorial. Harta lui care e limitată. Exact, Da. și care e limitată și la un moment dat ăla cunoaște orice fir de iarbă acolo și se plictisește, nu mai vin noi stimuli și atunci, fiind numai în poziția aia teritorială, se percepe lumea din exterior ca negativ Cu conotată. aceleași rutine zilnic. Exact, exact. Și asta nu este de dorit. Deci orice câine ar trebui scos afară. Prin asta sudați acea legătură cu cățelușul și ăsta vă urmează după aia ori prin orice ați merge. La lupul ceh, ce se, hai să nu zic dresează, ce se obține mai greu de la el? Că tu ești specialist. Deci sunt niște câini, cum să vă spun, care au capul lor, să zic așa, adică fac anumite lucruri cu plăcere, dar câteodată la condițiile lor, adică îți trebuie multă răbdare, mult tact, multă și să știi să te limitezi la un moment dat. Exact, și să și accepti anumite lucruri cum sunt la un moment dat, depinde și de câine, că toți diferă, chiar dacă sunt din aceeași rasă, sunt fiecare o personalitate individuală. Și așa văzând lucrurile, unii sunt mai ușori, alții sunt, dar, de exemplu, o chestie tipică pe care lupii cehi o au și care proprietarii de lup cehi, mai mult ca sigur că o știu și au însămânțat-o în ei de mult, este ăștia când sunt pui, mușcă foarte mult, dar nu mușcă să muște, ci tastează, practic. Deci veți vedea la toți cei care au pui sunt numai găurele peste tot, mai ales bărbații, dacă preferă o hârjoneală din asta așa, ăștia mereu tastează cu boticul și au nevoia asta, adică o fac mult mai intens decât alte rase. De-aia există și mai multe glume pe internet și așa mai departe. Când vezi o mână din aia plină de mușcături, precis a fost un lup. Trebuie să aibă o limită sau fac doar să opresc ei de la sine? Sau... Deci asta sunt învățat. Și te duci cu câinele de mână să iei pâine. Știi ce? Nu-mi dă drumul ăsta. Nu e așa, nu e așa. Deci oamenii pot confunda asta, dar stați liniștiți că nu, ăștia știu exact cât să-și dozeze mușcătura. Nu le dai jucărele să... Ba da, tot felul de lucruri poate să le... dar nu prea sunt ei așa... Depinde de la câine la câine, dar nu prea sunt așa nebuniți de jucărele sau... Coși de copac, lemne... Asta mai degrabă. Da, e ceva mai natural și atunci se pot... se pot și manifesta așa cum le este natura, să zic așa. Și, în concursuri te duci, participi cu ei? Am fost de 2 ori, da. Și sunt 2 lupi acum acolo la ferma Hobbyland Ranch. Unul a luat Best of Breed. La fermă câți lupi sunt? 5. Acum sunt 5. Așa. Cu el cu el sunt 5. Așa, și zi de concurs. Da, și au câștigat fiecare, deci sunt acceptați, cred că locul 2 a luat și Taz, deci sunt verificați din orice punct de vedere al consanguinității și așa mai departe, trebuie să aibă pedigriu cât se poate de impecabil, cu o rată foarte mică de consanguinitate, să aibă o anumită ținută și în ring, bineînțeles, se controlează dinții, poziția, coada, forma în care se prezintă și așa mai departe. Și această sfioșenie este și acolo. La concurs? Este un mediu nou, imaginați-vă, pentru câini, este un stres relativ foarte mare pentru toți câinii care ajung acolo, pentru că sunt extrem de mulți câini pe un spațiu foarte strâmt. Și sunt cumva toți așa, și asta, e de înțeles. Și ăștia... Lui nu-i place mulțimea, clar. Nu se dă deci sunt câini foarte sociali. Vin și se bucură, dar nu agitație, nu... Deci ăștia, ca majoritatea... Exact, caută echilibru. Caută echilibru, se joacă cu plăcere. Dar asta e o chestie foarte bună. Imaginați-vă că un exemplar din ăsta n-ar fi așa sau nu ar avea trăsăturile astea de caracter, ar fi Deci, așa văzând lucrurile, să ne bucurăm că au caracteristicile astea de socializare foarte multă și așa mai departe. Ca o concluzie așa, dacă ar fi să... Ce a luat de la Ciobănescu german și ce a luat de la lupul carpatin? Sau
În cele două luări, așa s-a făcut o a treia chestie. Exact asta s-a întâmplat. S-a făcut o a treia chestie. Inițial asta nici nu a fost... v-am spus că s-a întâmplat printr-un accident, să zicem așa, și s-a creat efectiv o rasă nouă, care, cred că a fost prima oară omologată parțial în 89, după care în 99 a fost omologată complet ca rasă și recunoscută, deci acum practic de 22 de ani. Și deci sunt mult mai rezistenți din orice punct de vedere, ca lupul, bineînțeles că nu, dar sunt pe acolo, înțelegeți? Adică, dar ca un ciobănesc german în orice caz. Adică ăștia reușesc să gestioneze, au un mers mai diferit. Dacă o să vă uitați, când acum am mers aici un pic prin studio, dar în momentul când ei merg, au un mers foarte grațios, parcă sunt niște balerine, așa, adică un mers ușor și parcurg kilometri sau sute de metri cu grație. Cu grație și ușurință. Și cu plăcere, da. Și cu plăcere. Adică sunt niște câini la care fenomenul ăsta de migrație trebuie satisfăcut neapărat. La boli cum e rezistent? Absolut, e foarte rezistent, dar depinde. Așa. De exemplu, cum unii oameni încearcă să facă din câini bani, să zic așa, și încrucișează tot ce găsesc doar pentru a face profit, atunci probabilitatea crește enorm ca ăștia să facă niște boli care după aia, în fond și la urma urmei, îl costă pe cel care a cumpărat câinele de 5 ori mai mult decât dacă și-ar fi luat un câine cu un pedigree și de la crescător, de la crescător, unde dai într-adevăr o sumă serioasă de bani. Dar oamenii de multe ori, știți, din păcate le dau unele șanse samsarilor ăștia de câini sau mai știu eu ce. Trebuie să vină legea acolo, nu prețul. Legea trebuie să intervină și să se aplice. Da. Să sperăm asta. Nu e, vrei o rasă, îți asumi acum. Exact asta este și atunci știi că ai un câine sănătos de care te poți bucura, poți să îți clădești un prieten alături de tine care te însoțește între 13 și 16 ani. Și trebuie să ai Skoda neapărat. Skoda? Skoda, păi e ceoslovac. Ok. În orice caz, un portbagaj mare ajunge. Deci boli nu are... Deci nu sunt predispuși. Nici displazie, nici dalea, deci, dacă, în funcție de cum este... cum e rasa, da. Nu, de cum e rasa, de cum e, să zic, pedigriul. Păi nu, de cum e rasa, adică de pe unde iei. Exact. Ideea să le iei de la niște crescători responsabili. Și să stai calm, că să nu-ți fie frică că ai dormi cu lupul în casă. Exact, clar. Deci asta, câini din ăștia am avut și eu mai mulți clienți cărora le-am dresat această rasă și sunt niște iubitori, adică sunt efectiv îndrăgostiți. Sunt îndrăgostiți. Mie îmi place că e mai sfios și mai pretențios și grațios. Ar fi pe gustul meu, mi-mi place. Taz, nu ne luăm și noi la revedere acum? Băi, grămădeală, alo! Tăzuca, hai! Băiatul, hai să ne luăm la revedere, Tăzu. Hai, băiatul, îi place la noi, văd că... Se simte bine. Ia uite, facem la revedere, Tăjun? S-a relaxat complet. Hai, să spunem la revedere. Hai să ne vedem și noi. Bine, Tăjuleanule, bine. Noi ne revedem sâmbătă viitoare la ora 13, aici la Digi Animal Club. Să aveți o zi excepțională. Pas, hai să vedem. Hai, vină cu astea, lor la revedere. Vină cu hai, Tăzu. Hai, uite-te acolo. Ia, uite, un e roșu aprins acolo. Hai, Tăzu. Ia, băiatul. Gata. Ia, băiatul.